să fiu în această seară aici și înainte să încep discursul meu propriu-zis, aș vrea să vă întreb dacă îl cunoașteți pe acest personaj. Nimeni? Nu. Numele lui este Ben Carson. Actualmente este medic, dar povestea lui este a început destul de trist. A avut o situație financiară foarte precară în copilărie, o situație școlară precară și, mai mult decât atât, s-a confruntat cu discriminarea care venea din partea colegilor lui datorită faptului că era afroamerican. Într-o zi, viața lui a luat o întorsătură. A venit mama lui în camera în care era cu fratele lui și le spune: de astăzi înainte veți citi 2 cărți pe săptămână și nu vă veți mai uita la televizor. Copiii învățați cu hoinăreala au primit reticenți vestea, însă au respectat ceea ce mama lor le-a spus. Nu știu dacă faptul că acum este neurochirurg, unul dintre cei mai renumiți neurochirurgi din Statele Unite și este un potențial candidat la președinția Statelor Unite, se datorează faptului că mama lui i-a impus să citească. Probabil acum vă întrebați ce legătură are povestea lui cu povestea mea sau cu titlul discursului meu, Gândește cutezător, acționează cu vitejie. Ei bine, Ben Carson și-a bazat viața pe 2 principii importante. Gândește cutezător și asumă-ți riscul. A scris chiar 2 cărți pe baza acestor 2 principii și, mică fiind, după ce am citit cărțile în clasa 10-a, m-am gândit eu ce-ar fi să adopt eu principiile acestea, ce-ar fi să le aplic eu în viața mea. Zis și făcut, în cap cu gândește cutezător, asumă-ți riscul, acționează cu vitejie, m-am înscris în 2 organizații de voluntariat. Mai mult decât atât, m-am implicat în diverse proiecte și am considerat că aceasta este misiunea mea. Mă gândeam că misiunea mea este să mă dezvolt pe mine. În centrul misiunii mele eram eu și doar eu. Când am ajuns la facultate, acum 2 luni de zile, am participat la diverse evenimente și mi-am pus din nou întrebarea. Misiunea mea se bazează pe curaj? Răspunsul a fost nu. Nu. Pentru că în centrul misiunii mele eram doar eu. Oamenii nu erau, nu mă concentram pe ei, ci doar eu să mă dezvolt și atât. Am început să... M-am gândit foarte bine la acest lucru și m-am reorientat și mi-am dat o nouă misiune mie însă. Cred că acum misiunea mea este povestea și oamenii. Și de ce spun povestea și oamenii? Pentru că atunci când spui o poveste unor oameni, așa cum vă spun eu vouă acum, mi-asum o mare responsabilitate. Vă transmit un mesaj care, pe de o parte, vă poate dărâma și, pe de altă parte, vă poate ridica. Și pentru mine asta înseamnă curaj. Înseamnă că am curaj. Și, deși e un lucru greu pentru mine, asta este misiunea mea. Acum, în final, v-aș întreba pe voi, de fapt, v-aș invita să vă întrebați voi, pe voi înșivă, care este misiunea voastră? Nu jobul, nu profesia, ci care este misiunea voastră care vă dă putere și vă face să aveți curaj. Vă mulțumesc!